Dumnezeu ne cheamă să ne implicăm. Ne cheamă să ne implicăm în muzică, dacă avem înclinații spre muzică. Ne cheamă să ne implicăm în slujire, dacă avem înclinații și chemare pentru slujire. Ne cheamă să ne implicăm în marea misiune mondială, adică să împărtășim experiența convertirii noastre cu alții. Noi credem că trebuie să spunem predici. Nu, trebuie să spunem cum ne-am convertit și cine e Dumnezeu pentru noi. Și nu facem asta. Dar această neascultare, această neimplicare este o dovadă a protestului nostru împotriva stăpânului. El ne-a dat dar și noi spunem nu am chef să intru în proiectul tău și în parteneriat cu tine. Și atunci Dumnezeu își apără slava și ne apără și pe noi. Și dacă nu ne poate convinge, o să vină în peisajul vulnerabil și fragil al vieții noastre și o să ne constrângă. Faci o mare greșeală dacă fugi de Dumnezeu.